Te trezești dimineața cu dureri de cap, cu fața încordată sau cu dinții sensibili? Cel mai probabil scrâșnești din dinți noaptea fără să-ți dai seama. Netratat, bruxismul conduce în timp la uzura smalțului, la tensionarea mușchilor feței sau la supra-solicitarea articulațiilor temporomandibulare. Care este soluția? Gutiera de bruxism, un aparat care este realizat dintr-un material rigid sau semi-rigid, purtat noaptea și care, pe de o parte, protejează dinții, iar pe de altă parte, descarcă presiunea. Sunt Veronica Șerban, medic ortodont și îți reamintesc că dinții pe care îi ai acum sunt singurii pe care îi vei avea vreodată.